Când veți veni în Valencia, în centru și aproape de obiective turistice, veți vedea ficuși mari din categoria arborilor monumentali. Ce vreau să vă arăt aici este unul imens. Cred că este cel mai bătrân din Valencia. Este într-un cartier care nu are obiective turistice, deci puțin probabil să ajungeți să-l vedeți. Uitați ce tulpină are. Este imposibil de prins într-o poză chiar și de la distanță, pentru că este foarte mare. Este într-un parc. Uitați până unde ajunge mama lui. Cât este de bătrân.